să facă, practic, nu? Da, este, bineînțeles, din nevoia minții de a avea dreptate. Deci este satisfacția supremă a ego-ului. Când, de fapt, spiritualitatea îți spune din start, vezi de treaba ta. Taci cu mine de acolo în banca ta, fă pe mort un păpușoi și vezi de ale tale. Ia aminte la ceilalți și, de exemplu, dacă îl vezi pe unul care e mai sărac cu Duhul, închină-te și zi, Doamne, îți mulțumesc că nu sunt ca el. Nu te apuca să te simți superior. Să-i spui tu ce trebuie să facă, practic. Nu? Asta e interesant, că îți dai seama că în momentul în care e foarte mult gol în tine, se instalează foarte ușor și buruieni, de cele mai multe ori buruieni, nu? Că asta e, aici cred că e important să subliniem că, în general, când e foarte mult gol și simți că lucrurile vin foarte ușor în tine, exact cum ai spus tu mai devreme, citim o singură carte și după cartea, gata, s-a deschis. S-au deschis ușile raiului. Toată lumea este interpretată în acea